Salut, bine v-am regăsit! În acest video vorbim despre portofele reci, portofele calde și portofele semi-calde. Vom învăța aici împreună cum să ne securizăm monedele în așa fel încât ele să nu fie furate niciodată și să fie chiar ale noastre. Să le deținem noi cu cheia noastră privată. Vom învăța cum se setează un portofel rece, vom învăța despre portofele calde, despre portofele semi-calde și care sunt diferențele între aceste portofele. Vom învăța și tips and tricks, cum să transferăm poate dintr-un portofel rece pe un exchange sau după un exchange pe un portofel rece, la ce trebuie să ne uităm înainte să transferăm, care sunt monedele care sunt acceptate de aceste portofele reci, deoarece nu toate sunt acceptate și ce putem face mai departe pentru a ne securiza monede. O să fie o prezentare foarte interesantă, o prezentare la care și voi o să aveți acces dacă intrați pe Discord. Aveți linkul în descriere. Această prezentare pe care o vă fac o să fie prezentă pe Discord, la un click și voi o puteți accesa și downloada și o avea pentru voi în timpul vostru privat și vă puteți uita la ea de mai multe ori când aveți întrebări. Înainte să intrăm în subiect, știți foarte bine că avem un sponsor pe acest canal de YouTube, care le mulțumim celor de la Trade Silvania, un exchange de cripto românesc, și puteți găsi linkul în descriere. Puteți să faceți cont și tranzacționa criptomonede, puteți cumpăra, puteți vinde criptomonede cu lei românești, aveți undeva la peste 60 de criptomonede la ei pe site. Ok, hai să mergem mai departe să vedem ce v-am pregătit eu aici. Nu uitați de like, deja aici Gigel vă mulțumește pentru efortul pe care l-am făcut pentru voi aici, pentru a aduce acest content sus de tot în algoritm, dar știu foarte bine că acest video să aibă deja mii de like-uri și eu vă apreciez de fiecare dată când apăsați butonul de like. Bun. Hai să mergem aici să vedem ce v-am pregătit. Păi nu, întotdeauna vă pregătești ceva interesant. Securizarea monedelor, portofele reci și portofele calde. Și vedem aici Metamask, asta este un Metamask, avem aici un trezor și avem aici un Ledger. Vulpe asta desigur este Metamask și este un portofel cald, nu este unul rece, astea două sunt portofele reci. Bun, hai să mergem aici, vedem by Daniel Nița, hai să mergem în cuprins despre ce învățăm astăzi. Învățăm așa despre portofele reci și despre setarea lor, despre monede suportate de Ledger Trezor, transferul de pe exchange în portofel rece și invers, portofele calde, semi-calde, tips and tricks. Și o să fie chestii interesante pe care o să le învățați aici, o să vedeți imediat. Bun, mergem mai departe și vedem aici portofele reci, intrăm direct în subiect că nu avem nimic de pierdut. Avem prima dată Ledger Nano S Plus și Ledger Nano X. Dacă observați aici există un link, dacă apăsați pe el vă duce direct pe website la Ledger. Pe de altă parte mai avem aici Trezor Model 1 și Trezor Model T, le avem pe amândouă aici, da? Trezor Model T 264,99, Trezor Model 1 83 și ceva de euro. Bun, vedem aici că sunt și niște oferte pe care cei de la Ledger și cei de la Trezor le au în momentul de față, având în vedere că este Black Friday. Pentru Ledger aveți reducere 10%, codul Black Friday 10, valabil, atenție, până luni 28/11/2022. Puteți accesa prin acest link pe care îl găsiți aici, fie apăsați aici, fie apăsați aici, vă face direct pe website și așa știți că nu sunteți pe un site fantomă și așa ajutați și acest canal de YouTube. Cei de la Trezor au undeva la 30% reducere până pe 28/11/2022. La fel, apăsați pe link aici, vă duce pe website și la toate produsele de la ei de pe site aveți până la 30% până luni. Ok? Deci astea sunt portofelele reci. Cel mai bun portofel, cel puțin din perspectiva mea și cel mai ușor de setat, este Ledger Nano X, despre care vom vorbi imediat. Da? Bun, hai să trecem mai departe, deoarece nu vrem să ținem acest video prea lung, vrem să fie destul de simplu. Pașii de setare portofel Ledger Nano X. Și aici sunt câteva chestii pe care le veți învăța astăzi. Da? Cum să faceți research-uri singur și cum puteți parcurge acești pași singur, dar o să vă ajut și eu imediat. Da? Bun. În această prezentare aveți toate linkurile de care aveți nevoie aici, din nou va fi pusă pe Discord, linkul de Discord îl aveți în descriere. Bun, deci pașii, apasă aici și urmează instrucțiunile. Asta ne spune acest slide, putem să vedem că avem aici și configurați-vă Ledger Nano X și aveți toți pașii puși aici de mine. Nu o să intrăm în detalii atât de multe, deoarece sunt simpli, sunt în română și imediat vă arăt de unde să îi accesați. Da? Deci apăsați pur și simplu aici, vedem că avem și video, deci este și video făcut special
special de cei de la Ledger pentru voi ca să fie destul de simplu și o să vă învăț imediat un trick. O să vă învăț o mică șmecherie care o să vă ajute foarte mult în viitor pentru cei care nu știți engleză. Bun, hai să apăsăm aici, bam, am apăsat aici și ce să vezi, mergem pe această pagină de la Ledger și aici Ledger le zice, te uiți așa, set up your Ledger Nano X, poate nu știi engleză. Ce faci dacă nu știi engleză? Apeși click dreapta, deci asta faci și dai translate to română. Poate tu nu ai aici translate to română, nu e niciun fel de problemă. Te duci aici sus, hai să dăm un zoom, te duci aici sus, da? Și cauți choose another language, de obicei este prima. Dacă nu ai și aici te pune să alegi o limbă. Cauți româna din toată lista asta de aici, da? Cauți Romanian, română, da? Apeși done și ar trebui să-ți facă direct traducerea. Și vedem aici, configurați-vă Ledger Nano X. Din engleză, bam, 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 s-a transformat direct în română. Configurați Ledger Nano X ca dispozitiv nou pentru a începe. Va genera noi chei private, astfel încât să vă puteți gestiona activele cripto. Bun, și ne zice aici toți pașii de care ai nevoie și de ce ai nevoie. Ai nevoie așa de un Ledger Nano X, despre el vorbim, fie un smartphone iOS 9 sau Android 7, fie un computer cu Windows 8.1, 64 de biți, macOS 10.10 sau Linux. Aplicația Ledger Live a fost descărcată, trebuie să o descărcați, deci vă duceți aici, bam, apăsați pe acest link și primul pas este să descărcați această aplicație de la Ledger Live. Da? Asta trebuie să faceți, aplicați download the app aici și gata. După ce o aveți downloadată, aveți aici instrucțiunile video, adică este un om care vă arată step by step cum se face. Și aici vă dau din nou o chestie, o șmecherie pe care o puteți face. Și hai să dăm play aici, să vedeți cât de simplu e. Să faceți asta pe orice video în mare parte pe care nu-l înțelegeți, poate în altă limbă. Să zicem că momentan nu aveți CC-ul ăsta, aveți CC aici, vine de la subtitle, de la subtitrare acest CC. Îl apăsați, da? Și dacă vedeți, acum se traduce în engleză aici, vezi, uite, it's get the Ledger Live app, îți zice exact ce trebuie să faci step by step. Acum poate tu nu știi engleză. Ai aici butonașul ăsta mic, da? Această cheiță sau ce e, settings în mare parte, setări. Apeși pe ea, dai la subtitles, vezi că este pe English, apeși pe ea și vezi că îți dă aici niște subtitrări în franceză, în germană, japoneză, rusă, spaniolă, turkish, dar nu e română. Ce faci? Te duci la auto-translate și aici, în lista asta, din nou, ca în cazul precedent, găsești unde este româna noastră de toate zilele, la R, nu? Te duci aici, R, Romanian, ia uite, bam, și acum ce să vezi, magie, vrăjitorie. Să introducem aplicația Ledger Live pe computer. Ia uite, este în română și tot video-ul ăsta pe care îl vedeți aici este în română și vă arată step by step, uite, step by step cum arată Ledger-ul, cum se setează Ledger-ul și nu mai ai nevoie de nimeni să-ți explice ce și cum, deoarece este în română și toată traducerea este în română. Uite, întregul avantaj al unui portofel Ledger este că vă stochează cheile offline și asta este o diferență majoră între portofelele reci și cele calde, deoarece cele calde sunt online și stochează cheile online, cele reci stochează offline, deci nimeni din online n-ar putea să ți le acceseze, de aceea este cel mai safe mod de a-ți deține monedele în acest portofel rece, da? Și cheile private. Da? Deci destul de simplu, dacă n-ați înțeles cum să reluați, e destul de simplu. Da? Și pașii găsiți, uite, pas cu pas. Ledger Live vă oferă instrucțiuni, configurare interactivă, pur și simplu deschideți aplicația pentru a începe. Da? Configurați ca dispozitiv nou, vă ce tot aici, alegeți PIN-ul, pasul 3. Pasul 4, salvați fraza de recuperare. Da, o să vă dea anumite cuvinte pe care trebuie să le notați. Uite, generarea 24 de cuvinte, pornirea dispozitivului, generarea unui cod PIN, deci aveți un cod PIN și aveți și generarea 24 de cuvinte. Cuvintele alea sunt destul de importante și o să ajungem imediat și la ele. Bun? Și ăștia sunt pașii. Pașii următori, dacă un utilizator a primit un dispozitiv care conține o frază de recuperare completă, în prealabil sau un cod PIN, nu ar trebui să folosească dispozitivul. Vă zice aici exact până la ultimul punct cum să îl setați, mi se pare destul de simplu. Găsiți aici, desigur, și în prezentare, da? Configurarea pusă de mine aici prin aceste două poze. Videoul îl găsiți și pe el aici. Apăsați, poate vreți să vă duceți direct pe video, apăsați pe acest link și vă duceți direct pe video. Asta e pentru Ledger Nano X. Pentru Ledger Nano S Plus, apasă aici, urmează instrucțiunile plus video. Deci aveți și instrucțiunile de nou și video, adică mi se pare atât de simplu încât n-ar trebui să aveți nicio problemă în a vă seta portofelul Ledger. Da? E simplu. Bun, mergem mai departe. Pas setare pentru trezor. Hai să dăm prezent aici.
E să mergem din nou la trezor. Setare portofel trezor model T, apasă aici și urmează instrucțiunile similar. Hai să vedem, bam, apeși aici și te duce pe această platformă. Get started with trezor model T, apeși click dreapta, translate to română și ce să vezi, începeți cu trezor model T. Da? Acest articol reprezintă procesul de inițiare a portofelului dumneavoastră hardware, trezor model T, pentru a fi utilizat cu trezor suit. Destul de simplu. Ce ai nevoie? Proces, recuperare portofel. Dacă cumva ai un alt portofel și vrei să-ți recuperezi, poate l-ai pierdut pe celălalt și ai acele 24 de cuvinte, poți să-l recuperezi. Există și asta aici. Ce ai nevoie? Trezor model T, cablu de conectare, toate astea vin în cutie, trezor suit pentru desktop sau puteți utiliza trezor suit pentru web, carduri de semințe, ne zic aici, se numesc seeds, da? De recuperare plus pix crayon, adică unde să-ți notezi, îți da o foiță 2-3 în care să-ți notezi cuvintele alea 24. Proces, trezorul suit vă va solicita să vă conectați dispozitivul, veți avea de asemenea opțiunea de a participa sau renunța la colectarea date anonime, bla bla bla, și vedem aici ce ne zice. Aveți această prezentare și aici pusă de mine, da? E toată aici. Puteți să vedeți step by step de la primul pas, nu vă mai citesc că este aici deja, până la ultimul pas 15, da? Sunt 15 pași și apoi aveți aici setup complet, da? Aveți la fel și video, da? Dacă mergem sus aici, video aici, poate vreți să vedeți pe video cum se face, cum se desface, cum toate celelalte lucruri, la fel, dați traducere în română și vă arată step by step cum să faceți, cum să-l setați, e simplu și toată lumea ar trebui să poată să facă asta. Aveți aici toți pașii și în română, adică sunt luați de mine, poate nu vreți să intrați pe website din anumite motive, aveți aici și pozele puse fiecare, putem să citim un pic. După ce sunteți siguri că totul este prezent și corect, faceți click pe configurare trezor setup trezor, trezorul dumneavoastră este livrat fără firmware, așa că primul pas este să instalați cea mai recentă versiune făcând click pe butonul de instalare firmware și vă arată aici poza, da? Adică e totul step by step, e atât de simplu încât toată lumea ar trebui să înțeleagă, da? Deci astea sunt cele două mai importante și așa se setează ele. Aveți aici tot pe website, fiecare pas, da? Sunt mai mulți pași aici. Mi se pare că asta e un pic mai greu de setat. Deci dacă aș alege între trezor Model T sau trezor One sau Ledger Nano X, aș alege mai repede Ledger Nano X, deoarece mi se pare mult mai ușor de setat pentru toată lumea. Ok, ne întoarcem la prezentare, deoarece nu am terminat prezentarea, mai sunt aici chestii de discutat. Mergem mai jos și vedem așa. Monede suportate Ledger sau Trezor. Este foarte important în momentul când îți alegi un Ledger sau un Trezor să vezi ce monede suportă, că nu sunt toate suportate de Ledger și Trezor. Și aici, din nou, step by step, mur în gură. Apasă aici și vezi monedele suportate de Ledger Nano X și Nano S Plus. Da? Deci dacă apăsăm aici, ia să vezi, ne aici și vedem care sunt suportate, poți să cauți de aici. De exemplu, hai să căutăm EGLD, auzim dacă este suportat. Și ne zice send și send receive, adică poți să trimiți și să primești și să faci și staking, dar trebuie să dai mereu la more details aici și să vezi de ce și ce pași trebuie să urmezi. La fel dai translate to română, la fel aici și se schimbă imediat. Da? Acest articol vă descrie cum să instalați aplicația EROM pe dispozitivul dumneavoastră Ledger pentru a primi EGLD în Ledger Live. Da? Asta zice aici. Aplicația Elrond și integrările Ledger Live sunt dezvoltate și susținute de echipa Elrond. Înainte să încep, descarci și instalezi cea mai recentă versiune Ledger Live prin acest link, deci apeși aici. Configurați Ledger Live cu dispozitivul dumneavoastră Ledger, actualizați firmware-ul de pe dispozitivul Ledger pentru Ledger Nano aici tot așa și vedeți aici toți pașii pe care trebuie să-i faci înainte de a primi EGLD din Exchange în acest portofel rece Ledger, da? Deci e destul de simplu. Dacă mergem înapoi, ne întoarcem aici, puteți să căutați ce vreau. De exemplu, uite, Bitcoin poți să cumperi chiar, poți să schimbi și poți să trimiți și primești aici, dar nu poți să faci staking pe el. Unele chiar poți să faci staking. Miza vine de la staking aici. Vedeți care sunt portofelele acceptate. Întotdeauna înainte dai mai multe detalii și te uiți să vezi cum să faci, da? Te uită, de exemplu, Litecoin zice exact mură în gură ce ai de făcut. Asigurați-vă Litecoin LTC și vezi că uite și Ledger Nano S și Ledger Nano X, ambele Litecoin e destul de bun și eu o să zic că cam atât. Dacă înseamnă că nu zice nimic altceva ce trebuie să faci, e destul de clar, doar pui adresa de Litecoin, cea din Ledger, da, o pui în Exchange și trimiți și gata, atât. Vezi aici că ambele suportă Litecoin, de exemplu, da?
Acum ne întoarcem pe prezentare, mergem mai departe, mai sunt aici chestii de discutat, trecem din nou prin prezentare și vedem aici, da? Deci apasă aici pentru monedele suportate Ledger, apasă aici pentru monede suportate Trezor Model T și Trezor Model 1. Și vedem aici diferențele, iată diferența semnificativă dintre cele două versiuni. Nano S Plus nu are baterie, în timp ce Nano X are o baterie care poate funcționa aproximativ 8 ore. Nano S Plus nu are Bluetooth, dar versiunea Nano X are o funcție Bluetooth. Nano S Plus este mult mai ieftin decât Nano X. Astea sunt diferențele. În general, poate unele poți să deții mai multe criptomonede, pe unele mai puține, poate pe unele ai spații mai mari de stocare în care poți să pui 3, 4, 5 criptomonede, pe unele doar 2, deoarece ai și spațiu de stocare pe aceste portofele și nu poți să ai prea multe monede pe care să le stochezi. Astea sunt diferențele în general. Apasă aici pentru a vedea diferențele între cele două portofele Trezor. Deci dacă apeși aici, din nou o să te ducă să vezi și diferențele între cele două Trezor, da? Dacă apeși aici, te duce pe website și zice aici supported coins, din nou dacă vrei să dai translate, destul de clar, mură în gură, monede acceptate și poți să vezi Bitcoin este acceptat pe Trezor 1, adică 1 și pe cel T. Și dacă mergem mai jos, putem să vedem că BNB doar pe T. De exemplu, BNB n-ai putea pe 1, doar pe T este acceptat, după cum se vede aici. XRP-ul la fel, doar pe T. Da? Deci, înainte să-l cumpărați, vedeți dacă este acceptat sau nu. Solana nu este acceptat pe niciunul dintre ele. Deci, nu este. Aici jeton Leo, Avalanche de la Avax, desigur, pe ambele și tot așa. Da? Vedem aici Cosmos, Atom. Cosmos, desigur, are portofeliul lui. Trebuia să-l pun și pe ăsta Kepler. Deci dacă vezi Kepler, așa căutați Kepler, poate-l adaug. O să-l adaug după pe prezentare, deoarece am uitat de ea. Da? Deci dacă mergem aici pentru Trezor, aveți aici pașii de setare, vi-am zis, mergem din nou mai jos, monedele suportate v-am zis aici, apasă aici pentru a vedea diferențele între cele două portofele, puteți face voi asta în timpul vostru liber, dar întotdeauna înainte luați-vă măcar o oră de research pe aceste portofele înainte să le cumpărați, să fiți siguri cumpărați ce trebuie. Bun, transferul de pe exchange în portofel rece și invers, ăsta este foarte important. Înainte să transfer monede, hai să dăm din nou prezentare, să trecem prin această prezentare până jos de tot, în 2 secunde. Nu asta am vrut să fac. Aveți puțină răbdare. Da, aici. Transferul de pe exchange în portofel rece și invers. Foarte important aici. Înainte să transferi monede, 1. Asigură-te că este adresa corectă. 2. Asigură-te că este rețeaua corectă corespunzătoare monedei tale și imediat vorbim despre asta. Trimite prima dată o sumă mică de test înainte să trimiți o sumă mai mare. Așteaptă să vezi dacă ajunge întâi tranzacția cu o sumă mai mică. Foarte important asta și nu poți să stresezi suficient. Înainte să trimiți o sumă mare, trimite test o sumă mică să vezi dacă ajunge acea sumă. Fiurile pot fi destul de mari, depinde de rețea. Dacă fiurile sunt mari, poți încerca următoarele chestii aici. Transferați întâi într-o monedă care are taxe mici. De exemplu, vrei să muți ETH de pe Binance pe Trezor, dar este prea scump, adică ți ia taxe mult prea mari. Poți face întâi transferul în Litecoin pe Binance, pe exchange, muta Litecoin în Ledger și face swap, deoarece Ledger îți dă posibilitatea asta să faci swap direct din Litecoin în Bitcoin, direct pe Ledger. Da? Dar aici trebuie să te uiți să vezi dacă moneda ta este acceptată. Da? Cu moneda ta. Mare atenție să verifici, cum am zis aici, dacă are swap pe moneda ta, adică dacă poți să faci schimbul respectiv direct în Ledger. Riscul, moneda în care ai transferat să-ți pice ca preț și cea pe care vrei să o faci hodălât să nu scadă. Asta ar fi riscul în mare parte și să nu poți să ai swap, adică întotdeauna trebuie să te uiți să vezi dacă poți să faci în Ledger live acolo, să faci swap sau nu. Bun, retragerea monedelor din Binance, în ce rețea ar trebui să selectezi, unde vezi asta, păi ne zice aici, apasă aici pentru instrucțiuni și asta o să facem, nu? Bam, apeși aici pentru instrucțiuni și te duci aici, din nou dai în control, dai click dreapta translate română și zice aici step by step, mură în gură ce ai de făcut, desigur când o să se traducă, câteodată durează un pic. Retragerea monedei din Binance, ce rețea ar trebui să selectezi? Și vedem aici, când retrageți active criptografice din Binance, vi se vor oferi o serie de opțiuni din rețea și din nou, nu pot să stresez asta suficient, uitați-vă neapărat la rețea, că dacă trimiteți monedele într-o rețea pe altă rețea, ele pot fi pierdute pentru totdeauna, da? O regulă simplă este să selectați întotdeauna rețeaua nativă a monedei.
Atenție! De exemplu, BTC a trebuit trimisă la adresa dumneavoastră de Ledger, Bitcoin prin rețeaua BTC Bitcoin. Adică dacă transferi Bitcoin, transferi direct în Bitcoin. Tokenurile ETH și ERC20 a trebuit trimise la adresa dumneavoastră de Ledger Ethereum. Adică dacă ai o adresă de Ethereum și sunt alte tokenuri de tip ERC20, ele se acceptă direct în adresa de Ethereum prin intermediul rețelei ETH ERC20 aici, da? Tokenurile BNB și BEP20 a trebuit trimise la adresa dumneavoastră Ledger Binance Smart Chain prin intermediul rețelei BSC BEP20. Ethereum Classic a trebuit trimis la adresa noastră de Ledger de Ethereum Classic prin intermediul rețelei Ethereum Classic. DOT, de exemplu, ar trebui trimis la adresa noastră Ledger Polkadot prin intermediul rețelei DOT. Deci întotdeauna uitați-vă să vedeți care sunt adresele și rețelele. Pentru majoritatea retragerilor, Binance potrivește automat adresa țintă cu rețeaua corectă, dar asigurați-vă că verificați întotdeauna dacă rețeaua corectă este selectată înainte de a trimite monede în portofeliul Ledger. Cronos, de exemplu, rețeaua Cronos, că poți să transferi și monede prin Cronos, nu este acceptată încă pe Ledger sau Trezor, din câte știu. A selectat o rețea greșită, ați trimis jetoane Ethereum sau RC20 la adresa Ledger Ethereum prin intermediul rețelei BSC. Acest articol te poate ajuta. Deci dacă ai făcut această greșeală, apeși pe articolul ăsta și te ajută. Totul găsești aici, da? Deci totul găsești pe Ledger, orice problemă. Ați trimis Ethereum clase la adresa dumneavoastră Ledger de Ethereum prin intermediul rețelei Ethereum, acest articol te poate ajuta. Ați trimis VET la adresa dumneavoastră Ledger Ethereum prin rețeaua Ethereum, acest articol te poate ajuta. Sau ați trimis Ethereum clase la adresa dumneavoastră de Ethereum clase prin rețeaua BSC, ceea ce nu trebuie să faceți niciodată. Vă rugăm să ne contactați la asistență, deci aveți asistență. Aici aveți multe articole similare, unde este depozitul meu THRC la Binance, Cardano ADA și toate celelalte, tot găsiți aici, totul este pe website la suport Ledger, da? Bun, noi mergem mai departe aici, deoarece mai avem câteva lucruri interesante. Deci apăsați aici și vă duce pe instrucțiuni. Și la fel și când transferați din portofel pe exchange, întotdeauna uitați-vă la rețea, să fie aceeași, da? Aceeași. Tips and tricks am zis eu aici. Când comanzi Ledger, Trezor, portofel rece, încearcă să folosești o adresă de e-mail care nu conține numele tău și asta e important pentru privacy. Dacă vrei privacy 100%, trebuie neapărat să nu folosești o adresă de e-mail cu numele tău sau să nu conține numele tău deloc, una fictivă. Când faci livrarea, încearcă să livrezi nu la adresa ta de reședință, în altă parte. Poate nu-ți dă posată la un EasyBox, dar poate vrei în altă parte dacă vrei să fii 100% safe, că nimeni nu se leagă de adresa ta și de numele tău. Cuvintele cheie încearcă să le ții în siguranță în dublu exemplar. Fiecare Ledger Trezor vine în cutiuță cu 2 foi, 3 foi în care poți să-ți scrii cuvintele alea 24. Da? Și a zice dublu exemplar este suficient. Da? Unul ții într-o parte, unul ții într-o parte și atât. Cuvintele cheie încearcă să le ții în siguranță, nu te grăbi când setezi device-ul sau când transferi monede. Grijă la rețea. Deci când setezi device-ul, ia-ți o oră, ia-ți 2 ore ca să le setezi corect, treci prin toți pașii aia, uite la videourile din această prezentare ca să faci lucrurile corect. Când transferi monede, nu te grăbi. Da? Poate ești în grabă, poate vrei să transferi totul, nu te grăbi. Fii sigur că este adresa aceeași, cea din exchange cu cea de pe Trezor sau invers, cea de pe Trezor cu cea de pe exchange, tot așa. Da, grijă la rețea, dacă transferi Ethereum, transferi pe Ethereum sau monede ERC20 transferi pe Ethereum și tot așa, transferi Polkadot pe Polkadot, nu altfel, ok? Deci nu altfel. Binance pe Binance Smart Chain și tot așa, da? Întotdeauna vrei să fie același lucru. Dacă fiurile sunt prea mari, din nou, ai grijă, poți să transferi într-o altă monedă, de exemplu un Litecoin, să o transferi pe aia, să faci swap în Ledger direct, ai și un articol dacă cauți pe Ledger cum să faci treaba asta. Fă mereu transfer de probe cu sume mici. Întotdeauna nu transfera prima dată toți banii pe care îi ai în exchange sau în portofel. Transferă o sumă mică, vezi dacă ajunge, e perfect, totul e bine și frumos, transferi și suma cealaltă mai departe. Verifică de 2 ori adresa, dacă adresa unde trimiți este corectă. Întotdeauna uite-te la adresa, vezi dacă este corectă, verifică de 2 ori, mai ales dacă trimiți sume mari, că cine știe, poate cineva ți-a intrat în calculator și îți schimbă adresa în timp real. Când ai o problemă, caute pe site-ul oficial Ledger Trezor problema. Poți folosi Translate dacă nu înțelegi engleză după cum am explicat. Da? Deci intră la ei pe Ledger, pe Trezor și acolo găsești problema. Poți să găsești rezolvare la problemă. Dacă nu găsești rezolvare, întreabă pe cineva în comunitatea de pe Discord, din nou, ai în descriere, poți să întrebi pe cineva, nu știu asta, cine știe te ajută în timp real, poate eu, poate altcineva din comunitate, nu te grăbi, ok? Nu te grăbi dacă nu știi ceva.
Sau aici în comentarii. Poți să lași un comentariu, să-mi spui dacă ai o problemă și poate altcineva te ajută, dar ai grijă cine te ajută și cine îți oferă anumite chestii, deoarece și acolo pot fi destul de multe persoane răuvoitoare, mai ales că sunt foarte mulți boți în comentarii. Ai grijă, întotdeauna citește de 2 ori dacă îți răspund eu sau un bot. Da? Deci asta ar trebui să te uiți. Cam aici facem o încheiere cu alte portofele reci. Mai sunt câteva aici de spus. Portofel Atomic, portofele depozitare la rece bazat pe software. Keep Key, portofel criptografic ieftin pentru depozitarea la rece, poate încă nu ai banii suficient să cumperi Trezor sau Ledger. SafePal S1, portofel hardware cu investiții de la Binance. Armory, portofel Bitcoin gratuit offline. Generator de portofel, asta este un portofel pe hârtie, instrument principal la crearea portofelului de hârtie. Cold Card, portofel hardware ușor în stil card de credit. Bitbox, portofel hardware fabricat în Elveția și Elipal Titan. Și aici apasă aici pentru detalii top 10 portofele, dacă apăsăm aici. Nu știu dacă merge, putem încerca, că nu suntem în prezentare, pentru voi o să meargă destul de simplu și ușor. Uite, a luat-o până la urmă. Puteți să vedeți aici același lucru, cele mai bune portofele și cum se setează, top 10, puteți vedea în acest articol destul de simplu, translate to română și din nou o să vă traducă care sunt aceste portofele pe care vi le-am zis și eu mai devreme. Da? Mai avem aici și Cold Wallet Pro și multe altele pe care le puteți găsi. Da? Linkurile sunt puse aici, e destul de simplu pentru toată lumea să înțeleagă. Portofele calde și portofele semi-calde. Am ajuns la a doua parte. Deci astea sunt portofelele reci. Eu aș alege în mare parte Ledger. Mi se pare cel mai simplu de făcut. Și hai să mergem la început ca să vi-l arăt. Aici, Ledger Nano X. Numai că ce problemă au avut de asta, am să nu vă puneți e-mail-ul. Cei de la Ledger au avut un hack în care au pierdut undeva la peste 13.000 de e-mail-uri, din câte știu eu. Da? Deci au fost să uite e-mail-urile, nu Ledger per se, ci e-mail-urile, baza de date pe e-mail-uri. De asta este important să nu aveți e-mail-ul cu numele vostru. Cei de la Trezor mi se par mai safe, dar este un pic mai greu de setat. După cum vedeți aici, mai mult pași pentru a ajunge la destinație, ok? Bun, acum cele calde, vorbim un pic despre cele calde aici, portofele calde și semicalde. Avem așa MetaMask, avem Coinbase Wallet, avem Edge Wallet, avem Trust Wallet, pe care sigur îl știți și voi, Exodus, Robinhood, Maiar EGLD, dacă apeși aici poți să faci și cont pe Maiar, poți să deții EGLD, Blue Wallet, Bitcoin, este doar un portofel special pentru Bitcoin pe telefon, este Blue Wallet și ai și Lightning în care poți să faci plăți, de exemplu aici în El Salvador sau pe aici până Olanda când te mai duci să mai cumperi ceva, unii chiar acceptă Bitcoin prin Lightning și mai ai și Samsung Blockchain Wallet, adică dacă ai un telefon Samsung de model mai nou, posibil să ai acest portofel deja integrat. Vezi aici, ai click aici, dacă din nou apăsăm aici, poate să te ducă direct la cei de la Samsung pe portal și să-ți explice ce tip de portofel au ei și cum poți să ții monedele în siguranță pe telefon. Acum, dacă vrei să le ții pe telefon, e un pic complicat dacă pierzi telefonul. Asta este problema, dar din nou poți să ai cheile private și poți să ai cuvintele de bază și poți să-l resetezi, da, după. Dar găsești aici toate informațiile. Mai găsești aici informații pentru top 10 portofele semicalde și la fel apăsăm aici, ne ducem pe CoinMarketCap direct, avem translate română, 10 cele mai bune portofele crypto hot pentru începători și vedem aici MetaMask-ul, da? Bun, MetaMask, această vulpiță frumoasă de aici. MetaMask este un portofel digital care vă permite să gestionați, să trimiteți și să primiți jetoane Ethereum și ERC20. Cam asta face. De asemenea, puteți adăuga manual rețeaua Binance Smart Chain și dacă apăsați pe linkul ăsta, vă și să vă spună cum faceți asta pe MetaMask pentru a stoca și schimba jetoane BEP20. Aaron Davis și Dan Finlay l-au proiectat în 2016, intenționând să-i ajute pe comercianții cripto. Portofelul MetaMask conectează un browser obișnuit precum Google Chrome sau Firefox la blockchain-ul Ethereum, acționând cu o extensie de browser. Desigur, au IP-ul tău. Dacă au IP-ul tău, poți să te lege imediat de adresa asta ca să știți dinainte. Dar îl vedeți că l-am și eu aici. Aveam și eu vulpița instalată aici și da, dacă câteodată merge, câteodată nu merge, se mișcă un pic mai greu, dar ar trebui să o ia. Uite, a luat-o, cancel, eram undeva pe LuxRare, dar
Ok. Bun. MetaMask are avantajul de a permite utilizatorilor să angajeze pe deplin cu Ethereum fără să fie nevoie de descărcarea întregului blockchain. Puteți de fapt să operați un Ethereum DApp fără a fi nevoie să găzuiți un Ethereum complet în mare parte. Aveți grijă de unde luați, că trebuie să downloadați această extensie pe care v-am arătat-o aici, cea de la MetaMask un pic de mai sus. Aveți grijă că să fie cea oficială, deoarece au fost hack-uri destul de mari în care cineva a apăsat pe un link greșit, a intrat pe MetaMask și nu era linkul MetaMask, și-a băgat parola și a pierdut toți bani. Întotdeauna verificați de 2 ori dacă intrați pe adresă, dacă există lecățel aici și dacă există exact MetaMask și nu MetaMask Key sau ceva de genul ăsta. Cum se utilizează MetaMask? Când transmite jetoane, adică token-uri pot fi necesare să modificați prețul gazului, acel fee, taxa pe care o plătiți minerilor. Cu MetaMask prețul propus de gaz a fost ridicat de câteva ori, bla bla bla. Etherscan, puteți să vedeți accesarea Etherscan, unde puteți să vedea toate tranzacțiile, ați să știți asta așa, dacă nu, tot aici găsiți în acest articol. În timp ce utilizați MetaMask, trebuie să autorizați fiecare acțiune. Dacă doriți să vă implicați cu un contract inteligent, accesați pagina de MetaMask și faceți click pe verificați pentru a confirma acțiunea. Poate fac și un video în care poți să și conectezi ledgerul la MetaMask, în care să mai ai ceva în plus ca securitate. Da? Chiar dacă cineva îți accesează contul, trebuie să ți acceseze și ledgerul ca să poată să-ți facă transferul respectiv. Electrum, vedem aici el destul de frumos, nu mai intru în detaliu, doar ce facem video ăsta extrem de lung. Portofelul Coinbase este și el destul de simplu, creăm cel mai simplu de folosit în opinia mea, portofelul Coinbase. Coinbase Wallet are un portofel Bitcoin care se află în întregime sub controlul utilizatorului. Acest lucru implică faptul că cheile private ale portofelului dumneavoastră, care reflectă proprietatea Bitcoin, sunt deținute pe dispozitivul dumneavoastră mobil, mai degrabă decât pe un schimb criptografic centralizat. Un lucru unic despre Coinbase Wallet este că servește o entitate independentă și nu necesită să vă înscrieți pentru un cont pe schimbul de criptomonede Coinbase, ok? Deci, din nou, și ăsta este unul destul de simplu pentru începători de folosit. Portofelul Edge și el este destul de decent. Aici puteți să vedeți voi cum se setează fiecare și ce alegeți. După Trust Wallet-ul, din nou care vine de la Binance, este susținut de Binance aici, din nou vă puteți ține cheile private pe Trust Wallet, îl puteți vedea aici și ce monede sunt integrate, mi se pare destul de bun și ăsta. Dacă nu vă permiteți, cum stă treaba asta, că poate mulți întrebați, când să-ți iei portofel rece, când să nu-ți iei portofel rece. Dacă suma pe care o ai pe un exchange te deranjează dacă ai pierde suma respectivă, da? Și nu poți dormi noaptea, ar trebui să ți-o stochezi pe un portofel rece. Dacă nu te deranjează sau te deranjează un pic, ar trebui să o pui pe un portofel semi-rece, adică un pic cald, călduț, cum vrei tu să-i spui. Da? Asta de aici, MetaMask, Trust Wallet și toate celelalte. Dacă nu te deranjează deloc, ai putea să o lași simplu pe un exchange, poți să aleți exchange-urile destul de mari, care n-au fost niciodată, n-au probleme, poți să ai Binance, poți să ai Coinbase, astea două, poți să ai Kraken și cam așa, da? Cam asta, depinde. Nu trebuie neapărat să ai nevoie pentru $100 neapărat de un trezor mai ales sau de un ledger mai ales că te costă undeva peste €100, nu? Bun, ne întoarcem aici. Dacă mai vedem ceva pe portofele Exodus și el destul de bun, Exodus, îmi place, nu e rău deloc, pe partea asta de călduț, da? Robinhood, așa și așa, nu sunt așa mare fan Robinhood, nu știu dacă nici nu cred că merge în România, nu știu ce asta, translate înapoi în engleză, Miselium, mai dați înapoi când mai sunt chestii de genul ăsta, Miceliu, așa se face traducerea, mergem mai departe, portofel Binance Chain, da? BSC și ăsta destul de ok, aș zice. Portofelul Blockchain, nu-mi place așa mult blockchain, știu că au avut ceva probleme, nu mi-aș ține prea mulți bani pe blockchain, sincer, pe portofelul ăsta de la blockchain, nu sunt așa fan. Atomic Dex, îl vedem aici și el cât de cât ok. Și cam atât. Aveți foarte multe opțiuni, mai ales pentru cei, astea sunt gratis, nu trebuie să dați niciun ban pe ele, dar trebuie să țineți cont că diferența între un portofel rece este că ți se stochează cheia privată offline și nimeni nu o poate accesa. Pe partea cealaltă cu călduțe calde, se stochează online și s-ar putea întâmpla ceva, desigur nu sunt șansele atât de mari. Da? Deci dacă vreți safe, e destul de clar, dacă totuși nu aveți atât de mulți bani, puteți stoca în felul ăsta. Okay? Ne întoarcem la prezentare, nu știu dacă mai e altceva aici, nu, cam asta este prezentarea. Asta v-am propus eu ca o recapitulare, dacă aș alege un portofel rece,
eu personal aș alege Ledger-ul de aici, na? Ledger Nano X, na? Mi se pare cel mai bun. Setarea o găsiți aici destul de simplă. Nici trezor nu este rău, el le am pe amândouă, am și trezor și Ledger, am mai multe deoarece țin mai multe portofele, nu unul singur. Da, dacă vreți să cumpărați din nou, vă reamintesc că aveți, dacă accesați linkurile de jos sau dacă apăsați aici pe această prezentare, aveți reducere Black Friday 10 pentru Ledger și aici 30% pe trezor. Dacă aș fi să aleg un portofel călduț, da, de genul ăsta, aș alege în prima fază desigur MetaMask, da, dacă aș vrea să tranzacționez Ethereum, dar mi se pare Trust Wallet-ul cel mai decent de aici. Și Exodus e destul de bun, desigur avem Maiarul pentru EGLD și desigur mai sunt monede care au portofelele lor private. Da, dacă avem Deadelus de la Ada Cardano, adică dacă intrați pe Ada Cardano, au portofel al lor. La fel și Theta au portofelul lor, care e destul de safe. Da, dacă intrați la Atom, din nou au Kepler, în mare parte, care este un portofel destul de bun pe partea de Atom, în care puteți face și staking și să accesați tot ecosistemul Cosmos. Okay? Deci astea sunt portofelele, să-mi spuneți ce părere aveți despre acest video. Nu cred că am uitat eu nimic aici. Din nou vă reamintesc, dacă vreți această prezentare, pe Discord aveți link-ul, scrieți acolo pe Discord, poate nu găsiți chat-ul aferent în care este această prezentare, cineva o să vă ajute din comunitate să găsiți această prezentare. Okay? Daniel, lăsați un comentariu să-mi spuneți ce credeți, ce portofele vreți voi să luați sau la ce vă uitați în momentul de față, care credeți că sunt cele mai bune și dacă mai aveți ceva de adăugat, o puteți face în comentarii. Dacă apreciați această prezentare, m-am chinuit ceva să o fac, puteți apăsa butonul de like, dar share la un prieten să înțeleagă ce se întâmplă aici în cripto și cum să își stocheze monedele, să nu se mai întâmple acel lucru cum s-a întâmplat cu FTX, când oamenii și-au pierdut banii acolo. E momentul să ne ținem cheile noastre private. Dacă vreți să cumpărați criptomonede, știți foarte bine, avem un sponsor, cei de la Trade Silvania, puteți cumpăra cu RON, puteți cumpăra cu euro, peste 60 de criptomonede, puteți transfera și din Revolut, aveți link-ul în descriere. Numele meu Daniel, ne auzim următorul, stay safu!